Florin Câțu a făcut anunțul. Sectorul Horeca își poate redeschide activitatea, însă cu reguli bine stabilite. Dacă toți angajații din acest domeniu se vor vaccina, restaurantele vor rămâne deschise, chiar dacă situația epidemiologică este la pământ. Premierul Florin Câțu a avut discuții cu reprezentanții industriei ospitalității cu privire la revenirea la normalitate de la 1 iunie. Restaurantele ar urma să funcționeze în interior la o capacitate de cel mult 50%. Este nevoie de un efort comun pentru a ne intra într-un ritm normal de trai. Autoritățile nu mai iau în calcul carantina totală, iar asta înseamnă că în țara noastră nu va mai exista lockdown generalizat. Ar fi foarte bine dacă se vaccinează toți angajații. Cum să nu? Considerați că vaccinul da. Este o portiță spre revenirea da. La normalitate? Eu știu ce să spun. De exemplu, eu nu m-am vaccinat. Acum fiecare cum dorește, dar ar trebui. Se pare că imunizarea în masă este singura soluție pentru a reveni la normalitatea de odinioară. Părerile mehedințenilor sunt împărțite. Unii dintre ei consideră că vaccinarea este portița spre ieșirea din această pandemie care a pus la pământ tot ce înseamnă Horeca, dar și celelalte domenii de activitate. Ne vaccinat trebuie să ne vaccinăm. Mă înțelegi? Dar ăsta dacă creează niște reacții din asta. Mai mult de atât, angajații sectorului Horeca vor avea prioritate la vaccin. În situația actuală, se pare că aceasta este una dintre cele mai bune soluții găsite de autorități care și-au propus ca de la 1 iunie să revenim la viața pe care o trăiam înainte de pandemie.